cred că putem începe. Numele meu este Florentina, eu voi fi moderatorul acestui webinar. Astăzi, domnul Dumitru Chisăliță ne va prezenta care sunt oportunitățile și pericolele apărute în contextul liberalizării pieței de gaze de la 1 iulie 2020 și va veni cu câteva recomandări pentru consumatorii de gaze. Vom începe cu prezentarea, iar dacă aveți întrebări pe parcursul acesteia, puteți folosi chat-ul pentru a le adresa. Da, mulțumesc pentru această introducere. Aș dori să mulțumesc în primul și în primul rând domnului Andrei Ceclan, cel împreună cu care am stabilit în urmă cu mai bine de 3 săptămâni ideea acestui webinar. Un webinar care noi dorim să-l adresăm în fapt consumatorilor non-casnici pentru a prezenta o serie de oportunități, dar și pericole care vor apărea început cu 1 iulie. 1 iulie este momentul în care întreaga piață de gaze naturale, atât pentru clienții casnici cât și cei non-casnici, se va liberaliza, așa cum există normativele și legislația în momentul de față. Aceste elemente vor aduce, bineînțeles, modificări majore pe piața de gaze naturale, cu efecte atât în rândul consumatorilor casnici, cât și în rândul consumatorilor non-casnici. În ultima vreme, chiar dacă ne-am ocupat foarte mult de consumatorii casnici, fiind cei care vor intra mai brusc în această piață liberalizată la 1 iulie, am considerat că și pentru consumatorii non-casnici există o serie de elemente care este bine să le cunoască și pe care poate să le folosească având în vedere oportunitățile pieței, dar și vom ridica o serie de elemente privind pericolele care apar pe această piață a gazelor naturale, care, așa cum spuneam, de la 1 iulie va fi liberalizată 100%. Voi face o prezentare, sper eu, scurtă, în care să vă trec așa puțin în vedere care sunt elementele pe care un consumator non-casnic ar trebui să le urmărească, să le urmeze, urmând ca la final să avem o discuție în legătură cu piața de gaze naturale după 1 iulie 2020. Doresc să precizez că colaborarea care se face este între mine și Servutec, dar în același timp conduc Asociația Energia Inteligentă, care a început o campanie care se numește Preț Corect la gaze încă din 2015, ocazie cu care am încercat să pregătim consumatorii non-casnici inițial, casnici ulterior, pentru ceea ce înseamnă liberalizarea pieței gazelor naturale. Sunt 3 direcții pe care le-am propus în acest webinar: liberalizarea pieței de gaze naturale de la 1 iulie 2020, oportunități, pericole, ce și cum negociem, recomandări pentru consumatorii de gaze. Nu e neapărat să rămânem doar în cadrul acestor teme, sunt deschis la alte abordări pe care putem să le dezvoltăm în cadrul webinar. Aș începe cu o concluzie. 20 de ani de la începuturile liberalizării pieței gazelor naturale se întâmpla în ianuarie 2000, când apărea NRG-ul și odată cu el și ideea și manifestarea primelor elemente de liberalizare a pieței gazelor naturale. Rezultatul, după 20 de ani, avem o creștere a prețului reglementat, adică cel care era și este stabilit până la 1 iulie 2020 de către autoritățile statului, care a crescut de 20 de ori. Prețul pe piața liberă a prezentat o creștere de numai 19 ori, dar, din păcate, liberalizarea pieței, așa cum arată aceste date statistice, este asimilată în România și pe bună dreptate, având în vedere această statistică, cu o creștere de preț. Vreau să vă precizez că chiar dacă trendul a fost acesta, adică la majoritatea consumatorilor prețul a fost în creștere în acești 20 de ani, au fost și consumatori care au știut să interpreteze corect semnele pieței și ca atare s-au poziționat într-un mod corespunzător, obținând avantaje din această liberalizare a pieței de gaze naturale. Piața de gaze naturale, în mod normal, nu înseamnă creștere sau scădere, înseamnă întâlnirea cererii și ofertei. Atâta timp cât există o preocupare în acest sens și cât există o știință care să permită ca această cerere și ofertă să se întâlnească, să fie negociată și să fie un element de win-win pentru cele două părți care stau față în față. În situația în care aceste elemente nu se întâmplă, atunci, din păcate, apare o statistică pe care o vedem în momentul de față afișată pe ecran.
Tocmai de aceea, proiectul nostru început acum 5 ani era de a încerca să aducem un surplus la nivelul cunoștințelor consumatorilor, tocmai pentru a-l întări și tocmai pentru a-l face mai pregătit pentru a fructifica oportunitățile din piață și a se feri de pericolele pe care piața de gaze naturale liberalizată le oferă ca orice piață liberalizată. Foarte pe scurt vreau să fac o diferențiere care există între piața reglementată și piața concurențială. Piața reglementată pune semnul egal între toți clienții, impune o acceptare necondiționată a tuturor condițiilor comerciale, practic nivelează aceste condiții la nivelul tuturor clienților. Prețul se stabilește exclusiv pe baza costurilor, indiferent dacă acestea au o justificare reală sau nu au o justificare reală. Respectiv, este o piață care, în mod natural, în România, prețul a fost superior față de prețul pieței libere, dacă facem această analiză pe întregul interval de timp sau pe un anumit interval de timp. Piața concurențială are două mari elemente. Fiecare client își poate negocia și personaliza oferta, poate să încerce să negocieze tot. Ambele sunt piețe cu grad de risc. Bineînțeles, în cazul pieței concurenței, gradul de risc este unul foarte mare, mult mai mare decât în cazul pieței reglementate. Probabil știți cu toții perioada 2009-2014, o perioadă de criză care a existat în România și care a determinat așa numitele intervenții la nivelul prețului pentru a fi scăzut, pentru a fi suportat de către consumatorii casnici sau non-casnici pentru perioada de criză care a existat în acea perioadă. Din păcate, chiar dacă am avut 4 ani de zile cu o intervenție în piață de reducerea prețului, am avut ulterior un număr de ani de zile în care s-au recuperat aceste costuri. Din păcate, dacă am face o balanță, am vedea că s-a recuperat mai mult decât efectiv a fost, să zicem, blocat la un moment dat ca să fie în avantajul consumatorilor. Astfel încât intervențiile pe piața din România demonstrează că, dacă le analizăm într-un context mai larg, ele de fiecare dată nu au adus neapărat elemente pozitive. În același timp, o serie de analize pe care Asociația Energia Inteligentă le-a făcut și le-a publicat pe site-ul propriu arată că intervenționismul de-a lungul liberalizării pieței gazelor naturale, și m-am oprit numai la ultimii ani de zile, s-au soldat cu modificări ale prețului. Din păcate, de foarte multe ori aceste modificări au fost unele superioare, adică de la diversele intervenții am avut de-a face cu creșterea ale prețului gazelor naturale. Ca atare, din nou, elementele pe care de multe ori suntem tentați să le așteptăm, intervenționismul din partea unor instituții, dacă le analizăm pe un interval mai larg de timp, vedem că nu ne-au fost neapărat avantajoase în calitate de consumatori, casnici sau industriali după caz. Aici este un grafic care arată modul în care în perioada octombrie-noiembrie s-a intervenit prin diverse poziții luate și fiecare poziție a atras elemente vizibile în ceea ce privește modificarea prețului pe bursa română de mărfuri. Unele intervenții care, să zicem, anunțau o perioadă grea, o iarnă grea, care au determinat creșterea prețului gazelor naturale, intervenții de liniștire care erau date de autorități, în cazul de față Ministerul Energiei, care făcea ca prețul să revină. Din nou, alte elemente alarmiste care făceau ca prețul să crească. Aceste elemente sunt elemente de normalitate în ceea ce privește reacția pieței. Sunt anormale pentru că ele dau un element de manipulare din punct de vedere al pieței, care de multe ori face ca prețul să meargă către o tendință care nu este neapărat în concordanță cu tendința prețului gazelor naturale din regiunea în care România se găsește. O analiză pe un spectru mai larg, care depășește caracterul a câtorva luni. Discutăm de diversele intervenții care au fost în perioada aprilie 2017 până în 2020, atât sub aspectul unor comisii parlamentare care, prin anchetele făcute, au creat la un moment dat o anumită distorsiune în piață. Vedem prețul crescând foarte, foarte mare, odată cu dispariția lor, el revenind pe o curbă normală. Intervenția din anul 2018 cu realizarea ordonanței de urgență 114, inițial proiectul care s-a amânat din 2018 până în 2019, care a determinat de fapt un ecart foarte mare în ceea ce privește prețul gazelor naturale, ecart care a continuat după aplicarea acestui act normativ
și practic a dispărut aceste card doar odată cu o serie de corecții ale pieței. Deci nu corecții datorate unor alte normative, corecțiile le-a făcut piața. Fie că vorbim de iarna ușoară care a fost în perioada 2019-2020, surplusurile de gaze din depozite de magazinare a aceleași perioade realizate pe baza fricii care exista că se vor opri gazele naturale datorită poziției Federației Ruse, respectiv crizei COVID. Toate acestea au făcut ca în momentul de față să se creeze o corecție importantă a prețului gazelor naturale. Această corecție, repet, nefiind datorată unei intervenții oficiale a unei instituții sau datorată unei anumite legi, așa cum s-a întâmplat de fiecare dată când s-a dat această lege, din păcate prețul a crescut și nu a scăzut. Concret, 2018-2019, ordonanța 114 a adus un preț mediu cu circa 8% mai mare pe piața de gaze din România. Chiar dacă am avut o scădere de 5% la nivelul populației, am avut o creștere de 33% în medie la nivelul sectorului non-rezidențial, la nivelul consumatorilor care nu sunt casnici. În medie discutam de 8%, din nou, un intervenționism nu determină decât aparent o reducere de preț. Statistica și datele prelucrate ulterior ne fac să vedem că, de fapt, ele sunt sau au fost de-a lungul timpului în România unele deficitare. Tot acest element a făcut ca în iarna lui 2020, 2019-2020, în România să înregistrăm unele dintre cele mai mari prețuri la gaze pentru consumatorul non-casnic, prețuri care au atins valori greu de crezut în iarna lui 2019-2020 pe oricare dintre piețele europene, 110-120 de lei megawattul. Elementele care se datorează din nou intervenționismului, care au făcut loc, de fapt, unor deranje în piață, toate escaladând cu aceste prețuri mari despre care v-am zis până la momentul de față. Un grafic pe care l-am realizat, vedeți care este prețul gazelor naturale pe producția internă conform cotațiilor de la BRM, Bursa Română de Mărfuri. Ce s-a întâmplat după aplicarea ordonanței 114 cu consumatorii, cu prețul la consumatorii non-casnici, tendințele viitoare, ce s-a întâmplat cu prețul populației, care până la 1 iulie a fost fixat la 68 de lei megawatt, ce s-ar fi întâmplat cu negru, situația în care prețul gazului la populație nu ar fi fost fixat. Rezultatul din nou arată că probabil prețul gazelor naturale la nivelul populației, după o serie de creșteri, scăderi naturale determinate de evoluția pieței, ar fi întâlnit la final cam același preț mediu care l-am obținut și la nivelul impus de ordonanță 114, dar cu o dificultate deosebită care au creat-o pentru consumatorii non-casnici. Am făcut aceste precizări pentru a vedea modul concret în care piața românească, care este o piață departe de a fi funcțională, reacționează. Reacționează atât la ceea ce privește condițiile, să zicem, socioeconomice, medicale, chiar în ultima perioadă, dar și la momentul în care apar aceste intervenționisme, care, dacă nu sunt foarte bine calculate și care, dacă nu sunt foarte bine puse în operă, fac mai mult rău decât bine. O să intru propriu-zis în tematica seminarului de astăzi și o să încep prin a încerca să vedem împreună cum se formează prețul gazelor naturale, acel preț pe care noi îl contractăm, respectiv urmează să-l plătim. Prețul gazelor naturale are, să zicem, câteva componente importante. Este prețul din contract, pe care de obicei îl primim într-o ofertă sau îl primim într-o propunere de contract, și o serie de elemente care se adiționează acestui preț. Prețul de contract, care se mai numește și prețul gazului marfă, adică prețul pur al mărfii, este însoțit de, ziceam, mai multe tarife. Ca acest gaz natural să ajungă de la consumatorul, de la producător sau importator până la consumator, el trebuie să folosească o serie de conducte de transport, o serie de conducte de distribuție,
o anumită cantitate să fie depozitată pentru a putea să satisfacă necesarul de alimentare cu gaze naturale în perioada în care există un excedent foarte mare de consum. Există o serie de alte tarife sau alte elemente care se adaugă la acest preț marfă. Și atunci este foarte important ca pe prețul de contract, prețul pe care îl vedem într-o ofertă, să identificăm și celelalte componente. Tariful de rezervare de capacitate de transport este unul dintre componentele importante pe care se adiționează la prețul gazului mars, la prețul de contract. El se stabilește de către Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei, iar pentru anul 2019-2020 acestea sunt tarife. Deși tarifele sunt aceleași pentru orice consumator sau orice furnizor care folosește rețeaua de transport, ele sunt diferențiate în funcție de anumite proprietăți care, să zicem, însoțesc oferta sau însoțesc consum. Există tarife ferme pe termen lung, atât pentru punctele de intrare în Sistemul Național de Transport, cât și pentru punctele de ieșire din Sistemul Național de Transport. Există tarife ferme pe termen lung pentru punctele de magazinare, adică pentru acele puncte în care punem vara gazul natural în scopul de a-l extrage iarna. Aceste depozitări presupun costuri în magazinare, presupun costuri financiare, presupun și o serie de costuri de transport care presupun partea de rezervare de capacitate. Tarife în termen lung, pe termen lung interruptibile, pe termen lung interruptibile pe punctele de magazinare, după care avem tarife pe diverse perioade, pe trimestre, pe luni, pe semestre. Deci toate aceste tarife trebuie adiționate, adăugate la prețul de contract în funcție de cum își face furnizorul oferta sau de cum dorește consumatorul. Dacă un consumator, să zicem, dorește să consume doar în luna octombrie, atunci, bineînțeles, ar trebui să-și seteze tariful pe termen scurt, doar pe luna octombrie, care este 175-136. Dacă vrea să funcționeze tot timpul anului, trebuie să-și adiționeze 1,9 cu 1,48 tarif de intrare, tarif de ieșire. Repet, în funcție de ceea ce se dorește la nivelul consumatorului sau la nivelul ofertei pe care le face furnizorul, găsim unul sau mai multe din aceste tarife. Ce vreau să vă zic este că aceste tarife sunt exclusiv pe capacitatea rezervată. Adică sunt tarife pentru dreptul furnizorului, respectiv a consumatorului, de a folosi această magistrală, de a folosi conductul. Suplimentar, pe lângă aceste tarife, există și tarifele pe cantitatea efectiv transportată. Astfel încât, într-o primă fază, fiecare consumator trebuie să-și rezerve cât din conducta de transport, operatorul de transport îi păstrează pentru el, care este bucățica, care e o rezervă pentru el și pentru ce perioadă se face această rezervare, după care se plătește un tarif direct proporțional cu cantitatea efectiv transportată prin sistemul de transport la nivelul unei ore, unei zile, unei luni, unui an. Acest tarif în momentul de față este 151 de lei și este prevăzut tot în acest regulament, în acest ordin al Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei. Deci, în prima fază, la prețul de contract am adiționat tariful de rezervare de capacitate, tariful pentru servicii de transport, repet, în funcție de ceea ce ne dorim nou. În același timp, trebuie să cunoaștem că există în momentul de față o legislație care penalizează cel care face rezervare pentru transportul gazelor naturale, penalizează pentru depășirea de capacitate, respectiv sunt anumite penalități pentru abateri de la program. De exemplu, dacă, să zicem, dumneavoastră o să rezervați o capacitate de 10 metri cub pe oră sau 10 MW pe oră și o să consumați 12 MW, pentru cei 2 MW care depășește cei 10 MW pe oră, există o penalitate care trebuie să se plătească. De asemenea, dacă dumneavoastră stabiliți că o să introduceți 10 unități în sistemul de transport și o să scoateți 12 unități în sistemul de transport, adică mai mult, o să creați un dezechilibru, există o altă penalitate pentru aceste abateri pe care consumatorul trebuie să le plătească în fiecare oră, în fiecare lună, din anul în care a încheiat contractul. Deci aceste 4 puncte despre care am văzut sunt adiționate pe partea de activitate de transport gaze naturale.
Urmează tarifele pentru serviciile de distribuție, care sunt din nou stabilite de Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei. Ele sunt împărțite în 6 categorii, de la C1 la C6, în funcție de consumul pe care îl reprezintă fiecare dintre această categorie și sunt în același timp distribuite pe diverse rețele de distribuție din țară, fiecare rețea de distribuție având alt tarif. Dacă dumneavoastră vă găsiți, să zicem, la Distrigas Sud rețele și sunteți un consumator C4, tariful pe care trebuie să-l plătiți este de 21,78 de lei pe megawatt-oră în acest moment. Vreau să vă zic că aceste tarife sunt modificate la anumite intervale de timp de către Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei, în funcție de o metodologie care există în momentul de față publicată în piață. Mai departe, al 6-lea tarif, tariful de magazinare. Vă ziceam că în perioada de iarnă este necesar să se magazineze vara gaze naturale pentru a putea să fie extrase în perioada de iarnă. Aceste gaze naturale presupun atât tarife de transport, după cum ați văzut, cât și tarife de magazinare. În România sunt 2 operatori de magazinare care au tarifele pe care le vedeți pe acest ecran și aici avem o componentă fixă pentru rezervorul ca atare, avem o componentă volumetrică pentru gazele care se injectează și o componentă volumetrică pentru gazele care se extrag. În funcție de cât rezervați dumneavoastră și după aceea în fiecare oră, cât extrageți, cât injectați, se poate obține un tarif care se adiționează la prețul de gaze pe care l-am văzut adineauri. Mai departe, există o serie de elemente care de foarte multe ori nu sunt luate în considerare de către consumatori, dar toate acestea aduc, de fapt, majorări sau diminuări ale prețului în factura finală. Modalitatea de plată. Modalitatea de plată presupune, de fapt, anumite costuri pentru consumator sau pentru furnizor în funcție de cum se stabilesc aceste modalități de plată. Garanțiile, de asemenea, induc costuri. Termenele de plată sunt alte elemente care induc costuri. Aceste puncte pe care le-am trecut aici, aceste 10 puncte pe care le-am trecut, sunt elemente relativ vizibile. Dacă tarifele sunt mai mult decât vizibile, celelalte sunt de asemenea destul de ușor de determinat. Din păcate, contractele care sunt puse pe piață au și o serie de condiții contractuale sau clauze contractuale care nu sunt foarte bine interpretate de către consumatori de obicei, dar care pot să aducă în spate, de fapt, costuri suplimentare care se adiționează la prețul mărfii, la prețul care a fost stabilit prin contract. Exemplu, o formulare pe care o vedeți aici: orice impozite, taxe, poveri guvernamentale care referă la obiectul contractului de vânzare-cumpărare vor fi suportate exclusiv de către client. Este o modalitate foarte simplă pe care de foarte multe ori furnizorii transferă anumite obligații pe care ei le au către consumator, casnic sau industrial. Practic, în momentul în care aceste taxe apar, sunt încărcate facturile și prețul gazelor naturale la consumatorul final. Orice modificări de pe piața gazelor naturale, potrivnice furnizorii, dă dreptul să modifice unilateral prețul gazelor naturale. Sunt din nou articole care aparent sunt nepericuloase, dar care în anumite condiții pot să aducă din nou importante suplimentări ale prețului gazelor naturale la nivelul consumatorului final. Alte elemente care le-am regăsit în contractele cu furnizorii non-casnici, faptul că în momentul în care un client vrea să iasă dintr-o relație cu un furnizor, este obligat să plătească anumite elemente, cum ar fi costurile suportate de furnizor cu magazinarea sau costuri legate de rezervarea de capacitate. Aceste articole pe care le găsim în contracte de foarte multe ori fac imposibilă din punct de vedere financiar ieșirea dintr-un contract, pentru că aceste costuri sunt mult mai mari decât discounturile care la un moment dat sunt puse pe piață în relația cu un alt furnizor. Sunt câteva elemente pe care le-am adus aici în atenție, tocmai pentru a vă arăta că, dincolo de elementele sub aspectul cifrelor, și cuvintele pot să creeze cifre, iar aceste cifre pot să te usture la un moment dat în factura finală. Ca să fiu foarte concret, tot ceea ce v-am expus adineauri am transpus într-un Excel. Cifrele sunt absolut aleatorii, deci nu trebuie să le luați ca atare, este pur și simplu un exemplu pe care l-am pus aici pentru a înțelege. Și plecăm de la ideea că la un moment dat un furnizor face o ofertă către un client,
de 120 de lei, 120 care, să zicem, față de contractul care îl are în momentul de față de 125 de lei, pare foarte interesant. Dar contează foarte mult ce înseamnă acest 120 de lei. Repet, de cele mai multe 120 este gazul marfă. La el trebuie să adiționăm după aceea tariful pentru rezervarea de capacitate, care, dacă nu-l alegem unul corespunzător, poate să atingă niște valori foarte, foarte mari, 13,09 în cazul de față. Costul cu tariful de transport, 5,79 de lei. Din nou, există posibilitatea ca în momentul în care aleg cantitatea pe care o rezerv, respectiv capacitatea pe care o rezerv, respectiv cantitatea pe care urmează să o transport pentru a-mi asigura consumul, să nu fie una într-un mod armonios aliasă și atunci costurile cu serviciile de transport să fie unele relativ ridicate, datorită faptului că am o ineficiență mare în ceea ce privește utilizarea serviciului de transport. Tot acest management defectuos de alegere a capacității cantităților în regimul de transport poate să-mi aducă penalități care, în cazul de față, vedem că poate să meargă până la 1,27 lei pe megawatt. Tariful de distribuție, care să zicem că dacă mă găsesc în același oraș este ușor de identificat. Tariful de magazinare, care și el suportă foarte multe variații și care poate să fie, de exemplu, 3 lei în cazul de față. Modalitatea de plată în avans de 30% înseamnă 0,54 lei pe megawatt, care se adresează prețului. Garanția pe o lună înainte înseamnă 0,91 de lei, care se adiționează prețului mărfii. Un termen de plată, o diferență între 30 și 45 de zile, poate să aducă o reducere a prețului cu 1,27 de lei. O variantă de negociere profesională, i-am spus eu, în partea dreaptă, vedem diferențele. Dacă pentru o negociere proastă, tariful de rezervare de capacitate a fost 13,09, aici avem 1,55, capacitatea rezervată de la 2,48 la 1,24, un management corespunzător al capacităților ne aduce un tarif pe serviciu mai redus cu câțiva zeci de bani. Tariful de penalitățile pot să fie aduse până la 0 sau să tindă către 0. Pot să nu existe aceste costuri cu magazinare, modalități de plată, garanții și în final uitați ce se obține. De la 120 am plecat și în cazul negocieri proaste și în cazul negocieri profesionale. Am ajuns la 181,22 în cazul negocieri proaste, 161,62 în cazul unei negocieri profesionale, adică o diferență de 12%. Am plecat de la același preț, aceeași ofertă, dar în funcție de negociere am ajuns practic la o diferență de 12%. Dacă mai luăm în considerare și celelalte clauze care, repet, de multe ori sunt greu cuantificabile sau parcă nu determină o modificare a prețului, vedem că printr-o negociere proastă putem să ajungem la un preț cu 18% mai mare decât o negociere bună, chiar dacă am plecat de la același preț. Deci fără să luăm în considerare că și acest preț poate să fie negociat cu furnizorii care există în momentul de față pe piață. Există și posibilitatea ca unii furnizori să vă ofere gaze naturale cu tarifele incluse și atunci modalitatea de analiză se schimbă puțin. Pur și simplu nu mai am cum să fac comparația între tarife, pentru că deja mi-a oferit prețul cu tarifele incluse, dar rămân celelalte elemente mai puțin vizibile de cele mai multe ori și în această situație vedem că putem să ajungem până la o diferență de 9% între o negociere, să zicem, deficitară și o negociere care să fie normală, să fie într-un mediu concurențial normal, într-un mediu profesional. Sper că exemplul a fost suficient de clar și o să trec la câteva elemente, câteva întrebări și răspunsuri pe care le-am primit de-a lungul timpului la nivelul Asociației Energia Inteligentă. Probabil multe din aceste întrebări le aveți și dumneavoastră și atunci o să încerc să le clarific răspunzând deja la aceste întrebări. În primul și în primul rând există posibilitatea ca un client să-și schimbe furnizorul în mod gratuit. În termen de 21 de zile, spune în momentul de față legea, ca orice consumator să schimbe furnizorul, mergând către un alt furnizor care, să zicem, îi oferă niște condiții contractuale mai bune. Dar, există un mare dar, dacă în contractul pe care l-a semnat cu furnizorul nu există niște clauze
care, deși nu-l opresc să plece, trebuie să deconteze niște servicii care și le-a asumat la momentul semnării contractului, așa cum au fost cele pe care le-ați văzut în exemplul de negociere a contractului respectiv. Astfel încât e foarte important ce scrie în contract și ce acceptați dumneavoastră la un moment dat în contract. Acum o să trecem la aceste de întrebări despre care discutam. Dacă schimb furnizorul, distribuitorul actual poate face probleme de întrerupere neanunțată, sistare, refuz de intervenție și așa mai departe. În mod normal, în conformitate cu legea, rețeaua de distribuție, rețeaua de transport reprezintă domeniul public de interes național și atunci, practic, toată lumea poate să folosească aceste rețele în mod egal dacă plătesc tarifele care sunt stabilite în mod unitar pentru toți consumatorii furnizorii de către Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei. Deci, în mod normal, mutarea de la un furnizor la altul nu trebuie să vă afecteze și n-ar trebui să vă afecteze sub nicio formă funcționarea și alimentarea cu gaze naturale. O altă întrebare frecventă care am avut-o, dacă furnizorul intră în faliment, insolvență, se întrerupe furnizarea gazelor naturale la punctul meu de consum. De asemenea, există în legislație prevăzută o schemă pentru un astfel de caz. Dacă se întâmplă ca un furnizor să intre în faliment sau insolvență, automat apare desemnarea furnizorului de ultimă instanță, adică consumatorul nu rămâne fără gaze naturale, este numit un furnizor de ultimă instanță de către Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei. 3 luni de zile se păstrează condițiile contractuale pe care le-a avut, 3 luni de zile în care există timpul suficient pentru a-și găsi un alt furnizor sau pentru a-și perfecta relația comercială cu furnizorul de ultimă instanță numit. O altă întrebare frecventă, cum va fi informat consumatorul asupra cantităților și caracteristicilor gazului? Toate aceste elemente se găsesc în factura care ajunge la nivelul clientului. Ele sunt stabilite în general prin reglementări la nivelul României, iar elementele măsurabile sunt comunicate clientului urmare a unor metodologii stabilite de Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei. Dacă există suspiciuni că datele de pe factură nu sunt corecte, cui se poate adresa? Este o întrebare foarte frecventă. În situația în care se întâmplă acest lucru, este nevoie ca să solicite lămuriri furnizorului, iar în situația în care nu sunt mulțumiți de aceste lămuriri, să se adreseze ANR-ului sau altor instituții care sunt abilitate în domeniul protecției consumatorului. Care sunt avantajele dacă schimb un furnizor? Posibilitatea de a obține un preț și serviciu mai avantajos față de furnizorul actual. Bineînțeles, asta e direct proporțional cu negocierea care se derulează în raport cu noul furnizor. O altă întrebare, dacă nu voi fi mulțumit de servicii, ce posibilități am? Clientul se poate adresa, în primul rând, furnizorului existent pentru remedierea acestor probleme și recomandarea mea este ca de fiecare dată să încercați să lămuriți probleme cu furnizorul existent. În situația în care nu se poate să se ajungă la o negociere, se poate apela la un alt furnizor. Modalitatea de plată, altă întrebare foarte frecventă, trebuie stabilită între furnizor și client. Ce trebuie reținut este că această modalitate de plată creează costuri suplimentare care se răsfrâng în prețul final pe care îl plătește consumatorul la gazele naturale. Un alt element, dacă cantitatea estimată, să zicem, într-un contract la care vrem să renunțăm, se păstrează și nou contract, aceasta este o problemă opțională. Poate să rămână acea cantitate sau poate să fie stabilită o nouă cantitate, un nou contract, dacă nu există clauze care să prevadă altfel în interiorul contractului. Care sunt economiile pe care le putem face? Aceste economii pot să fie foarte diferențiate. Vă pot spune din experiența mea proprie că au fost economii și de câteva procente, au fost economii și de câteva zeci de procente, depinde foarte mult de tipul clientului, de dinamica consumului, de cantitatea consumată, depinde foarte mult de contractul care îl are în momentul de față, depinde foarte mult de situația și momentul în care face aceste negocieri. Un contract pe cât timp se încheie, în general, practica este ca și contractele să se încheie pe 1 an de zile, dar
există și alte modalități, posibilități pe termen mai mare sau mai scurt. Din punct de vedere tehnic, schimbarea unui furnizor presupune practic anunțarea directă a furnizorului existent sau această anunțare a furnizorului existent se poate face de către noul furnizor. Practic, odată ce s-a perfectat condițiile contractuale cu noul furnizor, rămâne la latitudinea celor doi să stabilească cum îl anunță pe vechiul furnizor și cum vor merge lucrurile mai departe. E o întrebare foarte des apărută. Cine garantează că nu va avea probleme cu noul furnizor? Nimeni nu garantează așa ceva, dar o alegere corespunzătoare, printr-un marketing corespunzător, printr-o negociere corespunzătoare, poate să nu ne creeze probleme nici cu niciunul dintre furnizorii care există pe piață, pe care la un moment dat vrem să-i alegem. O altă întrebare, dacă gazul va avea același preț pe toată durata contractului, depinde foarte mult de modul în care este negociat contractul. Sunt contracte cu preț fix pe întreaga durata contractului, pe un an de zile, să zicem, dar sunt și contracte care au diverse elemente care fac ca, la un moment dat, prețurile să fie modificate în interiorul perioadei de valabilitate a contractului. De unde mă pot interesa de specialitatea furnizorului? De pe site-ul ANR, de la diversi parteneri care există în momentul de față pe piață. Aceasta a fost prezentarea pe care am dorit eu să vă fac. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și aș dori să intrăm în sesiunea de întrebări și răspunsuri. Florentina? Da, am văzut deja că sunt câteva întrebări pe chat. Întreabă cineva care sunt criteriile de eligibilitate pentru a obține tarif de proximitate de la distribuitorul local de gaz. Legislația actuală permite racordarea directă la SNT? În momentul de față, legislația nu permite racordarea la SNT decât în niște condiții cu totul excepționale. Există o legislație care a apărut de foarte puțin timp în România în ceea ce privește construirea unor conducte dedicate și așa numite tarife de proximitate. Din păcate, până la momentul de față, lucrurile nu sunt foarte bine cristalizate și ca atare nu pot să vă zic că s-a pus în operă vreun astfel de proiect. Altă întrebare. Dacă doresc să instalez o instalație de cogenerare, care este prețul gazului pe care ar trebui să-l iau în considerare pe 7 ani în calculul de amortizare a investiției, ca și marfă fără tarife? Da, e o întrebare destul de dificilă la momentul de față. E greu să discutăm de un singur preț. Cred că e nevoie de a realiza o analiză de sensibilitate în care să avem 3 sau poate chiar 5 intervale sau 5 valori ale prețului. Iar ca o cifră nu pot să vă dau o astfel de cifră în momentul de față, pentru că ea în primul presupune o analiză detaliată, iar analiza aceasta în proximitatea crizei în care ne găsim este greu de pus pe picioare. Probabil o analiză cu 5 valori ale prețului care să fie realizată pe următorii 7 ani de zile se poate realiza, dar la momentul de față nu sunt pregătit să dau astfel de cifre. Ce previziuni există pentru perioada următoare privind prețul gazelor naturale? După cum ați văzut, două mari prețuri ale gazelor naturale. Prețul marfă și prețul la consumatorul final. Prețul la consumatorul final poate să fie oricât. Adică dacă intrăm în momentul de față pe comparatorul ANR, o să găsim și prețuri la gaze naturale de 300 de lei megawatt sau chiar peste 300 de lei megawatt. Așa cum găsim și prețul la 120 de lei megawatt, vorbesc de preț final. Deci, ca atare, prețul în perioada următoare poate să fie în intervalul ăsta, probabil între 120 și 300 de lei megawattul.
La nivelul prețului Murphy, prețul care, să zicem, nu conține niciun fel de tarif și nu conține absolut niciuna din elementele care adiționează la prețul Murphy diversele alte costuri, tarife, taxe, eu știu, clauze contractuale care pot să-mi genereze prețuri. Pentru perioada următoare, asta discutăm undeva într-o perspectivă de câteva luni, va fi probabil undeva între 52, 53, 58 de lei megawattul și 70-80 de lei megawatt. De ce dau acest interval? Pentru că el o să fie, începând cu 1 octombrie, o să aibă și componenta de înmagazinare și atunci trebuie să ținem seama de această componentă și de asemenea probabil că odată cu venirea iernii, ca urmare a cererii și oferte, prețul va avea un trend crescător. Pentru detalii de genul ăsta și pentru evoluția ale prețului, o să vă rog să urmăriți pagina Asociației Energie Inteligente, unde noi facem astfel de predicții la anumite momente de timp, dar momente care trebuie să fie unele corespunzătoare, adică să avem un istoric suficient de clar și de stabil care să ne permită proiecția pentru perioada următoare a unui trend de preț. Văd că sunt încă multe întrebări venite. Andrei Ceclan sunt. Eu vreau să precizez pentru toți participanții că domnul Dumitru Chisăliță poate sta la dispoziția individuală unui operator economic sau unei autorități publice locale cu suport în negocierea prețului, dar pentru asta trebuie să inițiați discuții directe. Da, eu sunt dispus să mai răspund dacă mai sunt alte întrebări. Mai sunt întrebări. Eu văd o întrebare. De ce în România nu se aplică standardul european în calcularea puterii calorifice superioare? Nu știu, poate dați mai exact la ce standard faceți referire. Domnul Gicu Mihaiu, dacă doriți să dați mai multe detalii. Dacă nu, până atunci, o altă întrebare, având în vedere contextul actual și evoluția prețului petrolului și a GPL-ului, gazului natural, dacă aceste cotații se vor alinia sau nu ca tendințe. În mod normal, începând cu data de 1 iulie, urmează să intre în vigoare Ordinul 79 al ANR-ului, care aduce o modificare foarte mare pe piața gazelor naturale. Acest ordin legând, practic, prețul de la bursa de mărfuri, la bursele de mărfuri din România, direct de prețul gazelor de la bursa din Viena. Această conectare directă, dacă va fi dusă până la capăt, chiar dacă ea se adresează doar unei anumite părți din gazul care va fi vândut în România, practic face ca diferențele care vor fi între piața sau prețul gazelor din România și prețul gazelor din zonă, și aici mă refer la bursa de la Viena, ordinul respectiv făcând conexiunea cu această bursă, vor fi mult mai apropiate decât sunt în momentul de față. Ce trebuie reținut că această apropiere înseamnă și la momentul scăderii și la momentul creșterii. Adică, în momentul de față, tendința pe piețele europene, fie că vorbim de bursa de la Viena, fie că vorbim de TTF-ul din Olanda, fie că vorbim de NBP-ul din Marea Britanie, toate sunt în scădere, într-o scădere accentuată. Dar, cu siguranță, vom vedea la un moment dat și o creștere. În momentul în care fac aceste corelări, trebuie să ne așteptăm și la o scădere direct proporțională sau pe măsura ce scade prețul pe aceste burse, dar și la o creștere în momentul în care aceste burse vor crește. De reținut este că la 1 iulie acest nou ordin al ANR-ului poate să aducă niște oportunități importante pentru consumatorii non-casnici, în sensul în care există posibilitatea ca prețul să ajungă la un nivel mai coborât decât este nivelul în momentul de față. Nivelul în momentul de față pe bursa română de mărfuri
se prezintă undeva în acest grafic, care la începutul lunii mai, deci prima săptămână din mai, însemna undeva la 50 de lei. E adevărat că pentru o anumită categorie de gaze, deci nu pentru gazele care se vând în contracte bilaterale, ci pentru gazele pe o anumită piață, volume mici care s-au tranzacționat pe aceste produse, dar un trend care ne arată că ne găsim undeva în jurul valorii de 50 de lei pe megawatt. Bursa din Viena prezintă în momentul de față într-adevăr un preț mai mic, inferior acestui 50 de lei pe megawatt, dar trebuie să ținem cont și de faptul că gazele de la Viena trebuie să ajungă în România, respectiv trebuie să tranziteze 3 țări, care presupun adăugarea 3 tarife de transport. Și atunci comparațiile trebuie făcute într-un mod corespunzător și corect. În momentul în care vreau să compar 100% două produse, trebuie să țin seama și de costurile suplimentare pe care le am, bineînțeles, cu transbordarea acelui gaz din Austria până în România. Da, dacă mai sunt alte întrebări? Văd că a revenit domnul Dale cu completări la întrebarea lui. Și de ce este diferită temperatura etalon la care se face conversia volum-supraputere energetică față de alte țări europene? Da, anticipam că asta e întrebarea. Noi am mers pe un anumit tip de standard, respectiv la momentul în care standard est-european, să spunem, la momentul în care s-au achiziționat diversele echipamente pentru detectarea cantității sau compoziției gazelor naturale, s-a folosit acest standard est-european. În momentul în care ne vom converti la standardul vest-european, respectiv la modificarea temperaturii de determinare efectiv a compoziției din gazele naturale, e necesară o anumită investiție. Deci, practic, trebuie schimbate softurile de la toate aceste sute de aparate care există în momentul de față pe piață. Probabil s-a gândit că este un cost foarte mare pe care îl suportă tot consumatorul final, nu îl suportă altcineva și, să zicem, conversia folosind indicatorii de conversie folosiți reprezintă o aproximație suficient de bună, care la momentul de față nu creează și costuri. Da, dacă mai sunt alte întrebări. Tariful de proximitate este o alternativă fezabilă? Deci, din păcate, la momentul de față, cum spuneam, tariful de proximitate este în lucru, este în desfășurare. Nu există până la momentul de față niciun consumator care să ajungă în situația de a beneficia de această legislație. E greu să ne pronunțăm. Aparent, răspunsul ar fi da, dar, repet, o să vedem în momentul în care vom avea exemple concrete pe acest loc. Dar ce vreau să scot în evidență? Pentru că văd că există această direcție a consumatorilor de a merge către tariful de proximitate, de a elimina tariful de distribuție, de a merge pe astfel de elemente. În momentul în care un consumator pleacă dintr-o rețea de distribuție, toți ceilalți consumatori o să fie încărcați cu costurile pe care nu le mai plătește consumatorul existent. Deci faptul că pleacă un consumator înseamnă un bine pentru o persoană și înseamnă un rău pentru absolut toate societățile, persoanele fizice care rămân în acel oraș, în acea distribuție. De aceea, această fugă nu este elementul pe care ar trebui să-l căutăm noi pe piață. După cum ați văzut în exemplu ce vi l-am dat, există suficiente elemente de negociere care sunt pe piață, care nu presupun costuri investiționale, ci care pot să fie aplicate fără a ne duce cu gândul că trebuie neapărat să ne construim o conductă proprie. Construcția unei conducte proprii a noastre, fie din sistemul de transport, fie
prin sistemul sau înlocuind sistemul de distribuție, înseamnă automat costuri mai mari pentru vecinii noștri, pentru angajații noștri, pentru clienții noștri în acea urbă. Aceeași abordare se pune și în privința saceturilor. Știu un sacet, nu o să dau numele localității, unde racordarea se face prin distribuție, dar direct din conducta de transport, care trece practic prin curtea sacetului. Și sacetul plătește tariful de distribuție fără să existe un metru de conductă de distribuție real. Și asta se simte în factura de încălzire a orașului, a consumatorilor. Da, cum să zic, acesta este un caz foarte particular care probabil trebuie analizat și, cum să zic eu, disecat individual. Dar, încă o dată, repet, soluția este nu de a fugi din sistemul de distribuție, pentru că în momentul în care fugim, încărcăm facturile celorlalți concetățeni ai noștri. Adică, în momentul în care s-a construit sistemul de distribuție, el s-a proiectat, s-a dimensionat pentru anumit consum. În momentul în care 1, 5, 6, 7, 10, 1000 o să-mi plece, toate costurile care rămân se vor aronda celorlalți consumatori care rămân. Și ajungem ca în situația termoficării din România, că dispare pur și simplu rețeaua de gaze pentru că nu e mai rentabil. Adică tarifele ajung atât de mari pentru cei care rămân, încât nu le mai suport. De aceea, echilibru care trebuie căutat în lucruri palpabile și lucruri care sunt cu o șansă reală în a le negocia și în a obține un astfel de preț mai mic sau un preț corect, cum îi spun eu, la nivelul gazelor naturale. Cazul particular la care ai făcut referire, Andrei, trebuie într-adevăr analizat și văzut pe baza documentelor, pentru că, până la urmă, documentele sunt cele care sunt singurele care pot să facă lumină într-un astfel de caz. Mai este pe chat o întrebare. Dacă se intervine legislativ și se impune o nouă pondere de amestec, import, producție internă, furnizorul poate modifica unilateral prețul? Din fericire, din 2016 nu mai avem această obligație legală prin care se impunea un procent intern import. Practic, de prin 2014 nu se mai aplică, din 2016 nu mai există. Astfel încât, în mod normal, niciun furnizor nu poate să invoce o creștere de preț datorită modificării procentului intern import stabilit de lege. Dacă nu mai sunt și alte întrebări, eu propun să încheiem aici ca să nu ne lungim mai mult de o oră. Dacă aveți apoi alte întrebări sau nelămuriri, ne le puteți adresa fie pe mail, fie vă punem în legătură cu domnul Chisăliță. Da, eu aș dori să mulțumesc în primul rând Servelectului pentru ocazia care mi-a dat-o să intru în contact cu consumatorii de gaze naturale. Să-i mulțumesc lui Andrei și lui Florentina pentru efortul care l-au făcut să mă asiste în acest webinar. Vreau să mulțumesc și tuturor celor care s-au conectat la acest webinar pentru faptul că au făcut-o și răbdarea care au avut-o. Vreau să îi încurajez să analizeze foarte bine ce se întâmplă pe piața de gaze naturale din România. Sunt multe oportunități în acest moment. Aceste oportunități trebuie să fie speculate și folosite la acest moment cât ele există și în același timp să fie foarte atenți pentru că un contract poate să aibă și diverse elemente negative care să fie strecurate în cadrul articolelor și care pot să modifice fundamental prețul care mi apare în factură atunci când se emite factura. Vă mulțumesc!